Salutare tuturor! Impostorul 123 a revenit cu un nou episod de Brawl Stars. Băi, și fete, se bagă? Ieri n-am intrat, ieri am intrat, azi n-am intrat, nu înțeleg, se bagă? Se bagă nou brawler! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Se bagă? Băi, și fete, se bagă? Nu mai pot. Nu se bagă. De ce s-a făcut Dovland? Băi, și fete, înțelegeți ceva? Eu nu înțeleg nimic. Am avut bucurie degeaba. Da, 12 minute, se bagă Wonder Bow. Wow! Wow, let's go! Let's go, băi, și fete! Ce să zic altceva? Let's go! Wow! Dar de ce s-a băgat update? Nu înțeleg. S-a băgat update, ați văzut joi, Dovland ăsta. De ce? Ok, Pixigele, o știu. A zis pe contul mai am. Lăsați-l. Dar nu mă prind, adică speedrun 0. Nu înțeleg. Adică. What? Fucking break. Băi, și fete, cred că o să fie o premieră în câteva zile, băi, și fete, 3 zile vom fi marfe, 3 zile prima noastră premieră, wow! Nu mai pot, eu nu mai pot, ce se întâmplă? S-a băgat ghete nou pe ăsta? Nu. Dar ce are să te băgat, ce se întâmplă? Să-i pe tic, s-a băgat nou? Nu s-a băgat nou, parcă pe bouă. Mă uit la gadget-uri, poate s-a băgat un gadget nou, poate îmi place. Așa. Nita s-a băgat și nu cred că mai bagă, aici nu. Nu. Vreau să văd dacă se bagă gadget-ul. Că vreau să văd să nu fie, să nu fac eu vreo chestie. Vreau, ia să văd, eu vreau Poco. Nu s-a băgat decât unul. Unu. Wow, eu caut la gadget pentru că poate unul mai tare și aș vrea să iau de asta, nu știu. Sau, da, e mai de mult, știu. Ok, deci nu s-a schimbat nica. Wow. Și na, ce să zic, băi, și fete, holy shit, ce mai fac? Ce mai faceți? Holy shit. Da, se bagă Weathering Bow, care au fost atunci, dar măcar bine că e așa. Și wow, eu nu mai pot acum eu nu mai pot. Scuzați că am dat la mesaj, dar n-am vrut să văd ce m-am mai trimis. Așa. Wow! What the fuck you? Nu mai înțeleg Nica. Nu mai înțeleg. Ce se întâmplă? What? Fucking great. How are you? How are you a man? Zoinks! Am făcut zoinks! Surge! Asta e și o mapă troll, pot să zic. Pentru că poți face chestii de genul. Să faci așa. Bam, dar nu se sparte ăla, ce de rău. Te duci așa. Și te duci aici, dar nu merge. Hai, bă, te rog! Oh my god! Nouă bumpa. Fake-ul nu l-ai omorât, e greu. Dar de ce nu mă lasă? S-a băgat nou, nu mai înțeleg. Ce-i asta? LOL! Ăla s-a blocat. Wow! Dacă te-ai blocat și pe acolo, ar fi... Dai, nu! Bravo! Acum ia-le și fugi. Fugi. Bravo, boss! Ce mai vrei? Vine un search de asta protector. Îți dau una în cap. Gata, toți sunt acolo. Da, ce tare! Wow!
Ce să zic, totul e bine când totul se termină cu bine. Wow! Fale, dar m-am bucurat degeaba. M-am bucurat degeaba. Puteam pus să dai nou brawler, dar asta e. S-ar putea că mâine îl bagă sau chiar luni. Îl bagă doar lunea. Wow, mie nu mai pot. Da, sper că prietena mea nu mai se joacă. Și, da, s-ar putea că tot azi o să fac o premieră, dacă vrea prietena, să nu zic numele, și o să facem o premieră. La ce mă refer eu când zic de premieră? Ei, eu mă refer la, cum să zic eu, la premiera de a face cu un prieten de-al meu video, nu mai fac eu singur. Nu știu dacă o să vrei, dacă nu, îmi pare rău, vă zic în videoclip următor. Și da, ce să zic, hai să începem. Acum e totul ok, pentru că, știu, nu avem niciun de asta, dar o să ne ajute mult faptul că la ăștia e simplu să-i omori. Nu contează că au multe de astea. Ok, au multe, înțeleg, dar eu dau foarte bine. Hai, buslică. Bă, am dat în el. Sorry. Deci ăsta e ăla, sper să nu ce. Ok, am dat-o. I-am dat un bot. I-am mai dat-o, dar dau ei. Bam! I-am făcut superul. Boul ăla habar n-au să joace. Așa, bam, încă o dată super. Super în poponeață. M-am dus și eu aici. Oh, mai fake, ați văzut ce-am făcut? Să fug, să am grijă și să-l protejezi pe el, da, și să-l că dacă eu nu-l protejez, putem zice că meciul e pierdut. Oh my! Aua, man! Are you a man? Wow. Are you a man? Beast Bubble. WTA. Băi, și uite, avem un WTA uriaș! Wow, a fost meci uluitor de tare. Wow, 7 trofee. Wow. Nu știam să așa de pro. Și acum, ia să vedem. Cât 5 minute. Hai, mai băgăm pe marker. Am mai făcut go ăsta, dar nu mi-a ieșit așa de, da, de inspirat, știu. L-am făcut, l-am făcut degeaba. Și hai să facem câful. Deci am vrut să mă inspirez și din Minecraft, da, o să filmez acolo. Da, am pierdut mapă. Nu contează. Ok, și hai să ne jucăm aici. Wow, știți ce mi-e frică uluitor de tare? Mi-e frică uluitor de tare că nu o să mai fie ca pe vremuri. Și că toți o să-l iei pe... Că toți o să-l vrei pe noul colonel. Haide. How are you, man? Nu te duci, bă. Bă, poponeață îmbrăcat în... Oh, my thank you! Are you a man? What? De ce vine? What? Wacky Bray! Nu mă sport. Ok, filmăm de 10 minute pe zi. Gata, 3 minute mai sunt. 3 minute. Ce mai vrei? 3 minute. 3 minute. Nu mai sunt toate. Ui. What? Aoleu.
bă. Du-te, du-te, du-te. Go, go, go! Go, go, go! Oh, bravo, boss. Dă-mi în mine, dă-mi mine, dă-mi mine! Boss! Boss! Nu m-ai văzut, ești chiar? Ah, chiar aici. Oh my Benju! Benju, Benju. 3 minute la și 30. Da, mai este 3 minute iară. Bam, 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 bam! Bam! Bum! M-am gândit la o schimă așa de tare, încât o să încerc să fac o chestie genul. O să încerc să... Ghici ce? Să joc Roblox. Și văd, bă, va fi greu, wow, nu știu ce, imposibil. Va fi simplu, nu că așa de simplu încât o să fie foarte greu. Wow, dar de ăștia, deci nu cred că mai insist la câtea bucuri. Wow, am dat atâtea update-uri că și update-urile sunt update-uri. Wow. Oh, și îmi place mult mapa. Holy shit, mai este câteva? Mai este 2 minute. Bum. Bum. Abaziua, man. Bum, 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 bum. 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 Câștigători. Să aici ies cu oameni real, nu cu boți. Oameni. Un minut. Ce mai vrei mai mult de un minut? Hai să înțelegi. Dorel mă cheamă Dorel. Și acum și trebuie să intru și la ore. Mamă mea, mamă. Nu mai pot. Ia, stai că-i dau kick. Ia, pot? Not battle. Demon. Haide, că nu mai suport, băieți fete, eu nu mai suport. Let's go. Ia să vă mă pisige ăsta. Pe 80 de gemuri s-a scos la 40. Hai să fim serioși. Ce fac eu cu 80? Cu 80 de gemuri mi-au 50 de astea. Nu-i normal, nu e așa de ce schimbat. Și mare chestii. E mare chestii și-o schimbat fața. Hai să fim serioși. E fața schimbată și atât. Înainte era asta Shelly și acum e căcatul ăsta. Nu contează. Și da, ce să zic. O să încerc să editez acest video. Să pun în descriere, nu știu, link-ul de la clubul în care vă rog eu să intrați. O să fac live pe Trovo, niciodată. Țiacă. Da, voi credeți că să fac live pe Trovo? Hai să da. Free, fantastic. Așa, bravo. Cât? Da. Nu o să pot să apuc. Stați, vezi și fete. Eu vreau să văd aici în premieră cât costă? What? Că poate e tare. Ia să vedem. Așa, hai că luăm 7 pepene, e bine. Da, bravo. 30? What? 30? Oh my god. Nu mi-a dat niciodată. Dark Life 10.000. Știi că 10.000. Da, True Silver Jessie. Wow. Se vede că nu mai vreau nimic. Hai să-mi jocul ăsta e enervant, nu mai vreau. Hai, gata, la revedere.